că e bun de salutare toată lumea și sunt la o mică prezentare a serverului. În această prezentare vreau să vă prezint toate warp-urile. După cum vedeți, este și ownerul Ionuț MC2. Și ok, hai să începem. Warp. După cum vedeți, sunt foarte multe warp-uri. Acum începe cu warp donații. Iar sunt cu domnul Alex în confă. Uitați, flyer 3 euro, helper 3 euro, VIP 6 euro, game mod, da, game mod 6 euro, VIP plus ăsta 7 euro, VIP plus, da, VIP plus, VIP plus 8 euro, moderator 10 euro, admin 15 euro, co-owner 20 de euro și owner 30 de euro. Și donațiile se fac numai la Ionuț MC2, Skype-ul este acesta și gradele sunt permanente, ca să știți, și da. După cum vedeți, mai sunt și 5 spawn, tot 6 euro, World Edit 20 de euro și operator 50 de euro. Și Builder 8 euro și slot 2 euro. Și mai sunt pe aici, bla bla, admin GB0, ok, asta a fost doar donație. Warp Enchant. Acum mergem la Enchant. După cum vedeți, Enchantul este de level de ce numele arată, nu știu. De level mic, level și mai mic, level foarte mic și level 30, full. Cred că știți și voi. Ok, asta este Warp Enchant, Warp fierării. Dacă să mă mai încurc în ele, scuzați. Uitați, aici aveți foarte multe enviluri, aici dați doar repair și vă repară tot ce aveți în inventar, sau dacă nu, doar pe astea și știți voi. Acesta este Warp fierărie, Warp informații. Nu am știu ce vocea. Deci uitați informațiile. Protecția antigrif este în modul acesta de emerald. Iau o textură de Crăciun, care are 50 pe 100 pe 50, 50 pe 50. Protecția anti-PVP este 30 pe 30 pe 30. Și da, deținătorul este Ionuț. Și da, uitați, este tot la asta. Warp, să vedem ce warp mai sunt. Warp jail. Da, acesta este jail. Wow, uitați, doar uitați. Cât de frumoasă este asta decorat. Și aici nu stau să prezint tot jailul pentru că mi-a foarte mult. Bă. Da. E din la, cum îi zice, bă, când tai copacii, tai la jos, tai jos și cade tot copacul, știi? Nu știu, da, este, nu știu cum se numea, vezi și spune și, spatează și copacul. Da, acum mergi la mini event. Aici se ține eventuri de obicei. Am participat și eu la unele. Da, nu, acum uitați, aici se țin eventele, diferite evente. Ba give all, ba, depinde. Și da, parcur. La parcur veți câștiga un Golden Apple din câte știam eu, dar văd că s-a schimbat acest parcur. Dar nu-l pot face pentru că am puțin lag pentru că n-am filmez pui mei. Și da, uitați cât de frumos arată casul. Cred că mă încurc în video pentru că este la târziu. Și sunt destul de obosit pentru că azi la școală m-a alergat foarte mult la fotbal. Wow, nu pot să fac un amor de parcurs. Da, acela este cactusul. Acesta este Warp parcur. Warp PVP. Mergem la Warp PVP. Ok, da, uitați aici, dacă aveți hack, fly, este interzis și riscați jail. Acesta este Warp PVP-ul. Destul de mare, spațios. Și acum Warp Random
TP și la... Cred că știți și voi random TP, vă teleportați undeva. Ah, bă, nu. Uitați aici, random TP. Taxa este 500 de lei. Ok, și acum este Warp Shop. Îmi place foarte mult shop-ul de pe acest server. Și un shop foarte mare, diversificat. Uitați. Uitați acolo. Și nu costă foarte, foarte mult. După cum vedeți, numărul pe e... ba, da, costă foarte mult. Mă uitam aici. Uitam la sell. După cum vedeți, uitați. Uitați tot ce este de vânzare. Bam, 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 bam. Ok. Ok. Și da, uitați, se dau și capete. Deci da, când omorâți mouse s-ar putea să vă pice cât un cap. Ok, și Warp XP, ultimul Warp, este Warp XP. Ok, vom merge aici la Warp XP, nu știu de ce nu mi se vede, nu mi s-a încărcat cea încărcare. Dar aici este o nouă Warp. Aici, mai multe, în partea aceasta sunt animalele și villagerii. Și în partea aceasta sunt mobii. Și da, uitați, doar mergeți fain frumoșel. Aici sunt scheleții. Aici sunt zombie. Uitați, vă arată și capetele. Acolo sunt creeperi și spider. Și cam atât a fost pentru spawn. Bane. Spawn. Ok, și cam atât a fost pentru acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, am fost Bogdan și v-am salutat pe toți. Bye, bye!